Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi să vă arăt ce mai am. Uitați cățelul Rex. Așa. Mă doare mâna deoarece am căzut pe gheață. Da, să vă arăt iepuraica. Să vedeți. A crescut. Aici dau niște porumbi am dat. Așa. Apoi am pus niște paie ca să doarmă. Așa, aici am mâncare de curcan. Aici am o curcă de fapt, care are probleme cu picioarele, este foarte greasă, dar merge greu. Uitați aici porții. Ia la somnul. Aici am paiele. Să vă arăt și oile mele. Rex, să vă arăt. Data mă duc chiar la Sanie. Așa. Că este plin, este gheață și merge Sania. Să mă duc și o dată. Și chiar este gheață. Aceea, dacă aveam alți papuci, alunecam. O luam pe ursul. Așa. Și acolo am luat de curcane. Am ajuns acum și la voi să vă arăt. Este gheață pe aici, de asta mă duc încet. Hop. Și exact cu mine. Uitați oile mele. Am stricat gardul din partea aia l-am stricat și l-am lungit. Așa, l-am lăsat aici. Să sar puțin. Uitați aici. Uite, să-l fugă afară, că... Afară, Rex! Mă doare mâna și cam greu să scot. Stai acolo, afară! L-am scos. Uitați. Astea sunt oile mele. Aia l-am disat lui moșul, de ele am luat acasă. Mâncare le dau aici. Șășcă cu porumb, uruială. O să vă arăt și locul unde dorm ele seara. Este un loc foarte mare. Stau oile. Afară! Așa, oile. Cu asta am grăbit să tem. Uitați așa. Măi frumoase. Sunt da fata. Trebuie să fete. Nu știu când, cam prin martie, așa. Am o mieluță, o nouă achiziție. Așa, să vă spun. Așa. Era afară, mă! Câi... Cățelul ăsta meu, uitați, noua achiziție aia din mijloc. Uitați, asta mică. Este... o oiță. Uitați, asta mică de aici. Cred că este a fata, nu știu. Este achiziție nouă. Asta între Sania bătrâne. Ștervară! Așa, asta este noua achiziție. Hop, să minte. Nu știu dacă este a fata. Să cred, nu știu. Să văd. Cam ar fi a fata. Este a fata și ea, acum văd. Astea sunt oile mele. Toate astea, în afară de alea, am de moșul meu, astea să mergeam. 9 oi. Așa, cățelul. Au un loc foarte mare pentru 9 oițe, un loc foarte mare, de acolo până acolo. Așa lungime, cred că are, să văd acolo. 7 metri lungime, lățime, adică de lat. Lungime la vale, nu știu cât are acum, să văd. ...10 metri lungime, din deal până la vale. Este un loc foarte mare. Acolo spun că are 9 metri, cât am spus, am uitat. Așa, dar de aici, de acolo vine unde dorm ele și este mai mic locul. De aici, de locul ăsta, până acolo are 7 metri. Este un loc foarte mare. Aici le pun apă. Mi-am murdărit apă. Așa. A înghețat.
Este foarte frig, la noi a nins acum câteva zile, dar bate vântul foarte tare. Așa, n-am făcut nimeni vloguri și acum am zis că trebuie să fac, că n-am făcut de mult. Așa. Și avară, așa, să vară și rațele, curcanul, aici, așa, dorm aici că este cald, Rex. Dacă vă întrebați de ce este slab cățelul acesta, nu este slab, așa este el, așa. Ăla este gras deoarece el nu are blana foarte mare și cum este frig pe la mine, trebuie să fie câinile gras, să aibă ceva untură pe el. Dacă nu are, există să moară de la frig. Cu minte e ursul. Ăsta mic este foarte violent. La ăsta mic nu dau deoarece are blana foarte mare și dacă se îngrașe, există să se înăbușe, să nu mai poate respira și să moare. De asta nu vreau să-i dau mâncare mult. Îi dau ce prind, îi dau și pedigrii. La ăsta mare dau pedigrii să vedeți acum ce spate are. Oh! Uitați ce dinți are. Cine cunoaște să spune cât are câinele. Știu că câinele trebuie să facă 3 ani. Așa știu eu, cine cunoaște. Dacă minte că mă muști. Uitați acolo ce agresiv este ăla mic. Cu minte. Este un câine agresiv și ăsta mic. Nu dă înapoi. Ăla e mare, de asta dă înapoi. Așa, stați puțin să vedeți. Se vede foarte bine deoarece se întunecă la mine. Asta mic este foarte rău. Așa. Ăla e mascul. Nu a fost dat niciodată la munte. N-am mâncat nici pe ele. S-ar putea să montez odată cu el. Am pe cineva care vrea să monteze. Să cred că o să aduc acum câteva zile o să aducă. Gata, Rex! Ăsta mic bate continuu. Așa. Gata. Aici, acum v-am spus, cuștile. Cușca asta era plină de zăpadă, acum când a nins, acum 2 zile. Era plină cu zăpadă, era până aici zăpadă, deoarece când a nins, ningea din partea aia și m-a căzut acolo. Așa. Dacă vreți să vă scot puțin și iepuraica, să vă arăt, intru înapoi în azi, să vă arăt așa un pic. Aici am vițica. Opa, uitați că e aici. Hop! Păi de capul meu era să-mi vierși apa pe mine. S-a speriat. Este foarte agresivă. Hop, stai cu minte. Uitați-vă. Este foarte agresivă. Are pâine, are de toate. Mi-a vărsat apa. Curge apă. Așa. Nu pot să scot. S-a dus în fund. Cred că se vede. Așa. Cred că am să-i pun cărligul ăsta. Că cred că am să-l scot de aici. Încă o dată. Deoarece nu mă enervează. Acum deocamdată am de ce să se ție. Am cu ce să închid poarta. Nu mai trebuie cărligul. Cum era cușca, îl lăs așa. Aici sus nu mai o închid. Că este foarte greu. Așa. Aici. Să deschid poarta. Aici nu mai am nimic. Precum știți. Cam am să fac o achiziție. Câteva achiziții noi să-mi pun iar în ele. Așa. Am făcut un vlog când am fost la Sane, dar nu mai l-am postat, l-am șters. Deoarece nu mi-a plăcut cum a ieșit. Așa, curge apa de sus.
în casa femeii. Asta este cușca. Am pus-o sus. Cățelul, curca, vițica. Este foc. Bă, era să cad. Așa. Rex. Știi? Hai. Acum ies din aici. Așa. Se va arăta acolo găinile, curcane. Acolo la pe Florea, așa cheamă. Mergem în gaza oilor. Că țin oi la casă, gata, nu mai le dau drumul la pășune. Le dau mâncare. Dar sunt alt ocol în partea alantă, la casa alantă. Așa. Se închide acolo. Și cred că așa. Mă duc în partea asta, și cred că în partea asta am să închid vlogul. Astea rațele lui bunica mea. Așa. Cu bicicleta. Primarul ăsta nostru a pus nisip aici, pe drum. Așa. A pus nisip. Așa. Acolo la măcuțe care doarme, între soile. Aici e Rex. Ce ok? Stă să iau, să zice așa. Să iau asta, să zice. Așa și cam atât cu acest vlog, pe ce să ne vedem la viitoare, pa!